Salutare doamna și bine v-am găsit la un nou episod de Ark Survival Evolve. De data asta o să luăm un triceratops, cum bine vedeți din titlu, adică domnul ăsta de aici, care are level 44. Da, make disclaimer, nu s-a întâmplat asta. Și să sperăm că merge să o luăm pentru că vom... Oh, hello! Pentru că vom face o metodă ilegală. Bine, nu e ilegală, dar nu e recomandat să faci asta. O să luăm două cu săzeți, cu tranquilizante. În mod normal trebuie să le imobilizezi ca să n-ai probleme, să nu te omoară. Eu nu prea sunt în dispoziția să imobilizez un triceratops pentru că îmi costă cam mult metal și metalul pe care l-am avut l-am făcut în topsie. Bine, nu cred că e de ajuns, cât mi-au fi trebuit, dar e ok. Bonjour, bonjour. Bă, ăsta o să fie foarte folositor la un moment dat. Chiar e bine că pot să-i dau use, adică consum. Au. Și mi-a luat o părtisică din viață. Pot să mai fac asta odată? Ok. Da, use to replace lost blood, restore health over time. Da, mișto. Avem, cum se numește, mă? Un fel de siringă, nu chiar, siringă de buget. Da. O să ne fie foarte de folos așa chestie pentru că o să putem pescui, nu mai știu cu ce, cu sevă de copac, cu sânge, bine, sânge de lipitoare sau sânge de om, nu mai știu, dar o să ne trebuiască. Deci e foarte bine că ne-a dat așa chestie din airdrop, nici nu știu pe unde naiba să o pun, cred că o pun aici, la astea mai utile, și au cu la fel, în caz de ceva. Echipăm săgețile. Bun. Și hai să văd dacă pot să-mi repar și o băta și pickaxe-ul. Ai că pot, ce-mi trebuie? Fireball. Și la asta, teci. Fireball și teci. Dă-mi niște fireball și teci de pe aici. Două mâini de fireball. Hai mă! Așa. Și deci un copac mai pe aproape, nu prea mai copac pe aproape. Adică mai sunt, dar n-atât de aproape pe cât vreau eu să fie. Nu e că mie îmi trebuie teci și eu tot cu pickaxe-ul iau, pentru că se ia mai mult teci cu pickaxe-ul decât cu lemnul, ia să zic, decât cu toporul, cu action. Hai să... Nu cred că iau și-o, da... Pot și să eu stau aici, nu plec nicăieri. Bun, mâncăm și noi puțin, ne facem și din viața pe care am luat-o cu injecția. E ok. Bun, înainte să... Oh, tu ai level. Am zis că vreau să-ți fac 200 și... Tu ai level? N-ai level. Tu ai level? Ai level. Ok. Habar n-am în ce să-i pun lui ăsta. Bă, tu n-ai mâncare. Bă, da. Îi pune să aibă asta 235. Stai o sâră. Să iau mâncare lui ăla. Că cam moaie de foame. Ăla mănâncă pe bandul ăsta. Să nu mai zic când îi fac o schemă. Nu o să vă zic și schemă pentru că... Da. Nu e o schemă prea plăcut să o auzi. Bine, eu o zic în normal, dar nu o să o zic pe video. Pentru că, da, nu mai contează. Ia de aici. Nu știu dacă ai de... că ai destul. Bun, deci, înainte să iau eu triceratops, să vă dau pe pasiv. Whistle pasiv. Așa, pasiv, pasiv, pasiv. Pentru că dacă o să încep să dau un alt set triceratops și sunt în apropiere de dinozaurii mei, uite o coadă, o să începe să atace. Și nu sunt dinozauri foarte buni de bătaie și cred că poate mi-e o bătaie. Bun, domnul triceratops. Hai să vedem dacă 300 de sezeci vă ajung. Mai întâi să mă asigur că este ăla de 44, ca să nu dau un altul degeaba. Bun, este ăla de 44. Și acum o să vedeți un mic montaj cum
încerc eu să... Uai, da, ai viteză, stai așa, că are viteză asta! Hei! Așa, de ce vreau să zic, montaj cu... Hei! Vai de mama mea, ce m-a spart. Run. O să vedeți un mic montaj cum îți fugăi de asta. Știu că nu te șui pe piatră. Ba, da, se șui pe piatră! Hai că pe asta nu te șui. Prost. E bine că m-a lăsat în pace. Ok, hai să folosesc astea dacă tot le am. Mamă, da. So, că am zis că n-am nevoie de apă. Ia, hai, ne viscăm, ne viscăm. Uaileu, mama mea. Domnule Cerato. Oh, sunt doi! Oh, god damn it. S-o mort. Vai, dar puțin sânge îmi fac. Ai, da, capul meu. Bă, eu nu mă las. Bă, nu mi-a atacat dinozauri. Bă. Nu, s-a blocat în ei. Bă, paspa. Bă, dă casă! Lasă casa, dă mai bine în mine. Eu mă respawnez casa, nu. Dar ce s-a întâmplat, prietene, de nu mai ales? Nu mai ai stamina? Super, nu mai am să zici. You really? Se pare că n-am... Bă, l-am distrus de casă. Știi ceva? Mai bine un trișaptor mai mic, dar sigur, decât un trișaptor mare, dar să te zbați cu el. Ia! Ia tu! Lasăm casa în pace! Rupeți-l! Chiar dacă probabil o să vă bată pe toți, dar... Aia e, vezi cum meserie. Hai, se pare că va trebui să ne limităm la unul mai mic. Plan eșuat. Revin cu următoarea încercare când o să mai fac niște săgeți cu tranquilizante. Sunteți ok voi. Am venit și eu puțin în casă să mai fac niște săgeți. Și mă trezesc că îmi lipseste două dulapuri. Sau lipsesc. Na, limba română e complicată. Asta de care aveam, mă? Agnes Peci, ok. Da, o să mă ocup mai încolo de dulapurile astea, dar pentru moment o să iau astea ca să nu dispar, chiar dacă aveau poate termen de 4 ore sau ceva de genul. Deci pot să stau plece, dar just in case, pentru că n-am. Bun. Ia să vedem noi cât level are ăsta de paisa.
Am mai văzut un triceratops, bună. Ia zi, băiatul, tu cât level ai? Sper că n-ai și tu level foarte mare. Cât ai? 4. Pai, da capul meu, uite, uite niște mâncare. Pot să iau asta? Tu ești erbivor, nu ești carnivor, dar... Așa. Bun, perfect. Păi hai că mă duc să le iau pe ăla de 8 atunci, care e pe undeva pe lângă casă. Cred că ea, da, era ăla când am vrut să le iau pe ăla de 4 și m-am trezit cu 2 acolo. Aș putea să iau și eu ăsta, adică nu cred că vin... Ăla n-are treabă. Mă rog. Îi punem pe ăstea înapoi pe probleme cu târgul. Cum v-am zis în primele episoade, mi se apasă de 2 ori, ba nu mi se apasă, ba se ține apăsat. Trebuie să schimb tastatura, dar momentan nu prea pot să o schimb, că n-am alta. Dar, na, probleme de care... Bună ziua, mamă, să mai sper că n-am că este un Repto. Poate eventual luăm și un Repto. Dacă găsesc bine, voi deja vedeți în titlu, luăm un Triceratops și un Repto, dacă e. Dacă nu, aia e, doar Triceratops. Asta e, de buget, și mai... Bun, l-am nimerit, hai să bem niște apă și să o luăm la sănătoasă. Nu că iau îl duc acasă și iau o să-mi atase casa prostul. Hai că tu ești dat la mii de 8, câte să zici trebuie să-ți dau, că după aia nu mai pot să mai fac, deci dacă nu-mi iese episod de SWAT. Dacă nu va trebui să mă duc să iau un Raptor, ca să mă duc să iau un Pteranodon, ca să mă duc să iau un metal, ca să te... Nu mai am stamina, trebuie să stau un pic pe loc. Zi-te-o că nu te sui aici, zi-te-o că nu te sui. Ba da, te sui. Te sui ca lumea. Asta. Hopa. Pa bune, veve. Ai obosit. Și eu am obosit, dar eu am mai multă stamina decât tine. Dacă nu pleci... Oh! Nu pot să cred, am reușit. Mi-am văzut mișcare după piatra aia și nu îmi place. Dacă e ceva agresiv, te rog, vezi de treaba ta. Ok, nu e nimic. E o focă de aia. Bun. Hai să punem mâncare. Băi, multă că-i trebuie. Că mănâncă ăștia în spume. Luăm 2-3 de-astea. Și o să tai eu pe video când a terminat ăsta de mâncat, de temui, de toate alea. Că, na, să nu vă plictisesc. Uite că mai văd unul acolo în îndepărtare, în așteptarea mea de a-l trezi pe domnul la realitate. De fapt e doamna, e femeia. Nu contează, scuzați. Așa. O să vreau să văd și ce level are ăla și dacă e mascul, că dacă are level mic și e mascul, poate mă încumet să-l iau și pe ăla. Deși nu prea mai am să zici cu tranquilizante. Și trebuie să mă duc până acasă să-l las pe ăsta și să beau niște apă. Mamă, ți m-am speriat. Ok. Da, nu o să-i punem nume momentan. Dacă aveți idei de nume, vă rog frumos să le lăsați în comentarii. Și pentru ceilalți dinozaurii care n-au nume, adică Iguanodonul și celălalt pe care nu-i știu numele, cum se numește, dar celălalt care arată ca o focă,
v-am spus și eu care tăra o focă. Iau pasărea de... Ia peste. O să-i facem și o sa. Lui asta să sperăm doar că nu e scumpă. Dacă e scumpă... Cred că o lăsăm pe... Ce avem noi aici? Mamă, da, sunteți drăgu. Poate unul de level mic, așa de început, să mă duc și eu să-mi iau cristal. Hai să vedem. Găsesc și eu Triceratops. Uite aici. Ieftin, niște lemne, hide, fiber. Se rezolvă destul de repede. Ceva paisa nou pe care am descoperit? Nu. Bun. Tu stai aici, te-am pus pe... Ok. Voi să vă dau de pe pasiv, că nu m-am întrebat cu voi. Bun. O să mă duc să văd ce level e... Stai, mai întâi să vreau niște apă. Mă duc, da, mă au desete. Ok. Nu contează asta. Deci mă duc să văd ce level ai Triceratops ăla și vă anunț. Hei, domnul sau doamna, ia zi cât level ai. Sper că n-ai level... Mamă, 16. Mail. Bă, tu nu ești rău, dar... Nu prea mai am eu să zici cu tranquilizante, cred. Hai. Până la urmă, ce fac? Acum problema e să nu-l duc acasă. Bă, da, voi de când vă suiți pe toate pietrele posibile și imposibile? Mamă, nu, că ești de la... Zici-o că nu te sui, nu, că te păcălești și nu te sui, fii antenă. Fraiere. Dar vino cu fața aici. Da, nu, că poate întrează una. Așa. Gata. Nu. Bă, da, ăsta ești pentru mine. Hai. Aici ar trebui să te păcălești, dar vino. Băi. Vino încoa. Dacă reușesc să sau... Opa, stai. Am tras în copac. No, ne. You for real, dude? Hai că v-ați luat-o. Nu e de bună deloc unde m-am dus. Da. Nu să mai au nici un Triceratops până când nu fac niște capcane. Da. Bun, hai să-i facem lui ăsta o să... Vai de capul meu, dar ce state ai? Hai că spunem în stamina ca să putem să fugim mai mult cu tine. Ia dă tu, că să-mi pun niște naucoberi aici. Ia dă tu astea. Mai aveți cineva naucoberi? Că trebuie să mai fac niște naucotișe. Voi mai ave... Nu! Am apăsat din greșeală pe set fruit in inventory. Super. Trebuie să stau acum să adun niște mâncare. Asta mai avea puțin. Bun. Ia, merge să iau... Nu merge. Așa. I-am pus niște mâncare lui ăsta. Să sperăm că nu o să-i mai dau vreodată set fruit in inventory. De obicei ești destul de atent când vine vorba de detaliul ăsta, dar câteodată mă grăbesc și uit să nu apăs pe aia. Da. Bun, o să punem carnea pe care am luat-o, că am găsit un ăsta. Ce aia? Așa. Da, și pe asta. Și mai facem niște naucotișe pentru că am cheltuit, să zici, multe. De unde am ce misiile astea? De fapt știu de unde am ce misiile astea. Ia, trebuie să se aici. Nu-mi trebuie acum, dar e ok. Bun, hai să-i facem saulul ăsta. Și minte că îmi trebuia niște piele. Păi câta piele am. Ia, pune pe asta înapoi. Asta, Triceratops. Asta e de... Nu, ba nu. Asta e de Raptor, asta e de Triceratops. Doar poți să o craftezi deja? Nu știu, că mă pregăteam degeaba. Mi-a trebuit doar piele, cred. Hai mă, craftează-te. Dar eu de ce stau aici? Ia, mă duc și eu pun. Așa. Bam. Hei, și acum avem un Triceratops.
De ce voiam eu să vin la frigidul ăsta? Nu mai contează. De fapt, cred că o să păstrez... De fapt, dă-o pe toată la... Mai avea psicofoală, zici că mă îngreunează niște piele. Închidem ușa și hai să plecăm înspre un raptor. Stai. Mi-am adus aminte că trebuie mâncare. Bine că mi-am adus acum aminte și nu pe drum. Nu că ar fi o problemă, dar... Na. Mai bine decât să stau acolo cu toate creaturile. Cine știe ce naiba găsesc și mă omoară. Și papa mâncare. Și papa și raptor. Bun. O să o iau încolo. O să dureze ceva. Ia uite pe cine avem noi acolo. Ia să te punem noi pe pasiv. Pregătim bola. Și zi-te că ești singur și nu mai ești cu cineva ca să-mi dai mare bucată. Bun, în primul rând cât level ai? 116. Abandon. O să lăsăm acolo să fugăm. Și o să fugim și noi la rândul nostru. Mai căutăm. Poate găsim unul. Să sperăm. Dacă nu, aia e tot episodul. M-am întors și acasă că se pare că nu am reușit să găsesc un raptor. Bine, poate o să mai dau o tură pe câmpul ăla, pentru că de obicei când sunt plecat se mai spawnează nebuni. Și am găsit asestiv drop albastru. Din câte și ne-o minte, parcă eu drop albastru are... Hai că te las aici că... Ok, mai sper că s-auzea ceva pași mari. Avea... Asestiv drop parcă aveau... Building. Sau de-astea, nu mai contează. Da. Mă așteptam să fie mai util, e sa pentru manta. Până ajung eu să mă bag în apă, mai durează. Ce neba, nici n-am reușit să iau un raptor încă. Deci, da, o să mai dau o tură pe câmpul ăla, dacă nu... O să vedeți outro-ul imediat. Da, am zis că mă duc pe câmpul ăla? Nu. M-am dus și pe câmpul ăla, da. M-am dus la un airdrop pe care l-am văzut până apropiere și am găsit acest spikeless. O să ne fie de foarte, dar de foarte mult ajutor. Plus niște săgeți cu tranquilizante pe care cred că și astea, deja sunt echipate, nu mă contează. Acum dacă stau să mă gândesc, dacă îmi fac eu mai multe săgeți cu tranquilizante, n-aș putea eu să le iau pe la 216. Adică e cam riscant, dar... Ei, până la urmă o să merite, că să aibă level mare. Să mă pot bate cu multe tâmpenii. Da. Am lăsat receptul acasă pentru că Wagonul mă mișc mult mai repede, chiar dacă n-am defensivă, măcar pot să fug. Știți vorba aia. De când s-a inventat fuga sunt cel mai bun la bătaie. Deci, na. Hai că mă duc acasă și o să... Nu mă duc acasă, mă duc mai târziu acasă. Mai faci mă opri. După ce ajung acasă o să mă uit puțin pe net să văd dacă pot să-l iau pe la 216. Să sperăm că nu e ceva creator pe aici, că dacă e creator pe aici mă spauze, mă rupe cu bătaia. Creator dinozaur, că hai că a aterizat asta e în sfârșit. Ia-ți băiatul, dai și tu ceva bun? Bă, nu e wow, da, nici rău nu-i. Hai să mergem acasă că nu mai văd nimic. Da, m-am uitat pe net și se pare că mi-au trebuit undeva la 17 săgeți. Am destule, dar parcă aș mai vrea să mai fac puține ca să mă asigur că nu se trezește domnul. Ca să nu avem probleme. Hai să băgăm la foc niște de-astea și
Ne vedem la el. Da, o mică schimbare de plan. Se pare că o să mă duc puțin la airdrop-ul ăsta să văd dacă pot să-l iau, că e un airdrop smecher. E de ăsta alb, n-am luat până acum de ăsta. Tu nu mă ataca că și bătaie. Așa mă gândeam și eu. Bun. Ia zi mă, poți să te iau? O, pot. Ce avem aici? Wow. Și eu care lăudasem. Bun, hai să... Mamă, ți-a lăsat și ceasă. Hai că mai văd raptorul dacă e. Hai să mergem să vedem dacă îl mai găsim. O să mergem cu Iguanodonul, nu de alta de mai rapid. Și în caz de mi-au bătaie, s-o tulesc repede. Chiar dacă cred că mă prinde ăla din urmă. Da. Mai bine pentru că eu am stamina infinită când Iguanodonul e pe 4 picioare, sau 4 labe, mă rog. El are stamina infinită, deci poți să fugi cu el toată harta și nu scade din stamina. Nu zic că ăla e. Pua. Păi și e bătut mă de castori. Bă, băiatul, bă, nu te cred, mă. Stai, ești femeie sau female? Ok, ca să știu. Ce mă... Bă, mai ești un titanoboa, nu zi. Atunci că clau că nu mai... Pua. Bă, oai, pot eu să trag de aici până acolo? Nu cred. Na, aoleu, dar de ce stai cu ăla? Nu stai cu ăla. Mai e unul acolo, nu pot să facă, dar vedeți în... Uite, ăsta. Da. Atâta pot să întorc mouse-ul cât stau pe un dinozaur. Nu pot să mă întorc cu spatele. Deși a fost ca lumea să dă să capul pe spate sau ceva de genul. Na, din păcate nu pot. Na, voi vă puteți întoarce la 360 de grade să vă întoarceți cu spatele. Cap, Stai, a, nu sunt... Cât ai, bă? A, 24. Asta e 20. Mă, au fi o idee să-l atrag. Să-l nimeresc și să-l atrag. Până afară de nebunii ăștia. Dar uite-l până unde s-a dus. Dă-i și trage-l după el. Vai de capul meu. Și adina ora ea pe aici. Ia uite-l unde e acum. Hai de capul meu. Ce fac, maică? Hai, se mai și îndepărtează. Mai stau și eu să mă de... Și ceva, hai, fuck it. Mă duc o pilă după el, îi dau o săgeată și am fugit. Și așa am stamina infinită, n-am problemă. Dar tu... Hai tu încoa. Așa, te-am nimerit și acum rupe-o cu fuga. Și meșul din doamna Raptor și acești doi cowboy pe care cred că sunt cuplu, sau nu, una e female, ăla a murit, nu se mai știe ce e. Da, pe cine paviați, haideți suma, vă rog, nu zic că vine și ăla, că stau aici până mâine. Ok, hai că ăsta aproape moare, că se vede cât de puțină viață mai am. Și acum te rog vină la mine și nu veni după altul, te rog eu. Hai te rog eu. Putem să joc. În sfârșit a terminat asta, hai bă, așa. Să sperăm că e destul de repede, am conștient că dacă nu va fi o problemă foarte, foarte nasolică pentru mine. Bine, hai să relativ aproape, dar să nu fie ăsta prin preasmă. Hai mă. Oh, victorie! Băi, tu vină cu vină cu carnea. Haide, adu-i carne la băiat. Aici la masa 2, vă rog eu. O carne în sos, în sânge, în ce naiba se face carnea. E negătită, dar e bună. Ia de be, mănâncă, poftă bună, spune și niște de-astea în caz de
te trezești, nu că m-a apucat toate bolile cât am stat după ăsta. Ia să mă asigur eu că filmează ca să nu avem probleme. Ok, filmează. Bă, da, n-am apucat să tai filmarea și am pus toată bătaia. Nu contează, oricum tai. E relevant. Hai, ia zi cât te faci pe mâncare. Ca să vă explic pe repede înainte procesul, vi l-am explicat și data trecută. Da, mamă, câte levele. Poi, așa. Eu trebuie să-i amesesc, să-i dau, să-i bag la somn, după aia trebuie să le pun mâncare și ei de la o anumită bară de aici mănâncă, adică când le foame, cam viața când se foame te duci să bagi în tine, nu? Mi se pare logic. Așa. Și îi se pune aici la taming, adică procesul cât mai are până va fi al tău. Na, cam asta e. Eu acum va trebui să aștept, dar voi nu o să vă dați seama că aștept pentru că tai pe filmat. Pe filmare. E bine, nu că nu mai pot. Pe bune mă că mai ai decât 2%. Pe bune. Bine, până aici se dă... Nu mai contează. Bună, încântat. Din nou vă zic, dacă aveți idee de nume pentru dinozauri, nume de fată, să-mi lăsați în comentarii și vă alege eu. Sau dacă vreți să și ziceți cui să-i pun numele respectiv, puteți să ziceți, bă, la Triceratops îi pui ăla, la Iguanodon ăla, la Raptor ăla. Sau doar lăsați și le pun eu cum vreau. Vreau să zic că până se trezește doamna, m-am gândit să iau și acest... Nu mă străduie să pronunț numele, că... Da. Nu mai știu cu ce mă ajută ăsta, dar un dinozaur în plus nu strică. Decât nimic. Bă, acolo un airdrop, păcat că trebuie să stau după asta, că... Da. Da. Ne vedem acasă când termin cu piticul ăsta. Bun, am terminat și cu ăsta. Ăla e butonul pe care punem eu filmarea. Nu vreau să-i dau nume așa. Bun. Tu mă umorești? Mă umorești. Bun. Hai, veniți după mine. Și să mergem acasă să facem outro. Să sperăm că nu spiania pe aici, că dacă spiania am pus-o. Bun, hai să-i facem și lui ăsta un saddle. Unde mă? Raptor. Trebuie niște hide. Stai așa că se rezolvă imediat. Avem aici assist-ul cu hide. Ok. Facem o de-asta. Hai să punem mâncarea și cotișele înapoi aici. Am făcut și level. Bum, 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 bum. Bum și ăsta, bum și ăsta, bum și ăsta, bum și ăsta. Bagă-le pe toate să fie acolo. Așa. Punem și noi un punct în level ăsta. Așa. Îi punem și la Raptor așa. Ia uite de aici. Și no, cam asta e prada noastră în acest episod. Ăstea doi nebuni. De fapt nebune că-s fete. E ok. Airdrop-ul ăla nu o să mă mai duc să le iau. Le iau după ce se termin. Așa. Și ăsta micu, care mi-am dat eu seama după ce i-am dat pe un buton, avea un buton aici de petin, care era ăsta cu XP, cum vedeți că au și aici o săgeată cu un plus, înseamnă că primesc XP bonus sau ceva de genul, nu mai știu care e faza, dar, na. Cam atât acest episod, eu sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut nu uitați de butonul de like și de subscribe, dacă mai vreți să mai vedeți episoade cu acest joc, adică cu AVG. Până data viitoare, eu am fost Andrei și să aveți o zi bună. Pa, pa!